Demier, 16 years old. She was born in the city of Lausanne. Finalist with clubs at the World Challenge Cup in Portimao last year. First time that we see her in Cluj-Napoca, Nora Demier of Switzerland. Punctaj pentru reprezentanta Uzbekistanului Yasmina Rahimova, exercițiul cu mingea 27.800. And now the United States, exercise of Alexandria Kautzman. Ojos tienes debajo de esas dos cejas, debajo de esas dos cejas, qué bonitos ojos tienes. Malagueña, salerosa, besar tus labios quisiera, besar tus labios quisiera, malagueña salerosa. Como el candor de una rosa. Și-a încheiat evoluția la minge reprezentanta Statelor Unite ale Americii, Alexandria Kautzman. Finalistă la minge în cadrul Cupei Mondiale de la Tashkent din 2023, la fel și anul trecut. Punctaj la cerc pentru reprezentanta Elveției, Nora Demier, 28.650. Greece now. Here is the hoop exercise of Panayota Litra.